Aș vrea să spun în felul următor. Laura Stoica. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-unire și ai pus dragoste legătură neîntropată, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rabeca și ai arătat pe moștenitori făgăduinții tale, însuși binecuvintează și pe robite aceștia, Paul, Victor și Laura Elena, povățindu-i pe spre toată fapta bună. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în